Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru luna noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Gemeni. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat. Încep ca de fiecare dată cu partea de tranzite astrologice, urmând ca în a doua parte să vedem care este energia în cărțile oracol, de tarot, dar și în talismane. Luna debutează cu o lună nouă în Scorpion, iar pentru voi această lunație se produce în zona casei a șasea, care vizează în mod direct sănătatea, rutina voastră, ce se întâmplă la locul de muncă, animalele de companie, dar și tot ceea ce are legătură cu dușmanii ascunși, cu oamenii care știți că au ceva personal cu voi sau cu o anume persoană care vă poate ajuta de acum înainte în buna desfășurare a vieții voastre. Un maestru, un om înțelept pe care să vă puteți baza. Scorpionul este arhetipul puterii, este arhetipul transformării, iar un eveniment de lună nouă vine cu noi posibilități, noi intenții, angajament față de voi înșivă, să faceți ceva anume pentru a vă fi mai bine. Așadar, în această perioadă, pentru cei care au provocări cu sănătatea, energia vă sugerează să căutați mai îndeaproape cauza, să vedeți unde în sufletul vostru aveți o teamă. Aveți ceva ascuns, blocat, o emoție, un gând care nu vă dă pace, pentru că de acolo s-ar putea să pornească niște provocări la nivel de corp fizic. Nu spun că vă îmbolnăviți, spun că de acolo s-ar putea voi să simțiți o durere de cap, o durere de stomac, o durere de coloană și așa mai departe. Alchimia și zona aceasta metafizică este cea care vă va oferi foarte multe răspunsuri pe parcursul acestei luni. De asemenea, să aveți grijă la locul de muncă, s-ar putea să aflați foarte multe secrete sau să vă fie încredințate niște lucruri care sunt bine de păstrat și să nu le împărtășiți mai departe cu alți oameni care poate nu sunt avizați să le ia la cunoștință. De asemenea, să aveți grijă cu oamenii care par prietenoși, pentru că s-ar putea să nu fie, ci să aibă mai degrabă interese ascunse în ceea ce vă privește pe voi în mod direct sau în ceea ce privește informațiile pe care le dețineți. Veți avea așa o aură foarte puternică. Sigur că Scorpionul vine și cu o nevoie de a schimba ceea ce se petrece la locul de muncă sau cu o schimbare foarte înțeleaptă, foarte profundă la nivel de rutină. O transformare totală care desigur că are un sens foarte benefic pentru voi și pentru sănătatea voastră mentală și emoțională. Mai apoi Mercur își începe tranzitul prin Săgetător în zona casei a șaptea, care are legătură cu relațiile conștiente 1 la 1. Fie cu partenerul de viață, fie cu ai voștri clienți, parteneri de afaceri sau cei mai buni prieteni. Iar Săgetătorul este un arhetip exuberant, cel care este în permanentă căutare, cel care dorește să se extindă, cel care vrea să afle lucruri noi. În consecință, fiind în opoziție cu arhetipul vostru, Mercur aici, guvernatorul vostru, va dori să extragă niște concluzii importante care au legătură cu ai voștri clienți, cu partenerul de viață, așa cum am menționat. O concluzie, căutați să înțelegeți ceva, căutați să înțelegeți un sens. Pot fi și colaborări noi care au legătură cu străinătatea, pot fi și niște contracte care au nevoie de atenția voastră acum, sau pot fi niște semne de întrebare care se ridică pe parcursul acestei luni pentru ca voi să aveți mai clar ce aveți de făcut de acum înainte. Apoi, pe data de 3, va fi așa o zi cu mai multă intensitate, poate un ușor moment de criză, întrucât vom avea două poziții care se formează. Una este între Venus și Jupiter, iar cealaltă între Marte și Pluto. Asta înseamnă un fel de da ori ba, pe scurt. Faci sau nu faci. Ne angajăm într-o anume discuție sau nu. Semnăm un contract sau nu. Să aveți grijă în preajma acestei zile. Ulterior, pe data de 4, Marte și începe tranzitul prin Leu, iar la voi acest tranzit va avea efect pe casa a treia. Asta înseamnă călătorii, asta înseamnă drumurile pe care le faceți voi în mod recurent, familia extinsă, frații, mai ales frații mai mici dacă aveți, verișori, mătuși, etc. Tot ce ține de cursuri care se încheie rapid. Cursuri pe durată scurtă, tot ceea ce ține de activități comerciale, de deplasări, de călătorii, dar pe distanțe scurte. Marte este planeta acțiunii, iar Leul este un semn jovial. Este un arhetip al generozității, este o influență foarte juvenilă aici, cu multă distracție, cu multă acțiune. Ori veți fi foarte mult pe drumuri pentru a rezolva lucruri care au legătură cu locul vostru de muncă, dar și cu parteneriatele voastre, mai ales dacă sunteți antreprenori, ori este vorba despre entuziasm,
să învățați lucruri noi, pentru că acestea vă vor fi în mod evident foarte benefice în tot ceea ce ține de relația voastră contractuală cu cineva anume. Sau poate în rutina voastră începeți ceva nou, activități care vizează cartierul în care locuiți, care vizează comunitatea, ceva ce are legătură cu vecinii, tot soiul de lucruri foarte, foarte bune. Atenție, aici s-ar putea să apară un fel de mic orgoliu, pot apărea discuții între vecini, nu vă lăsați implicați, nici atrași în povești care nu sunt pentru voi și nici nu sunteți responsabili de rezolvarea acestora. Apoi Venus, zeița frumuseții, își începe tranzitul prin Capricorn în zona casei a 8-a. Iar asta pentru voi înseamnă resursele împărțite cu ceilalți, cu partenerul de viață, înseamnă zona care reprezintă transformarea, zona care reprezintă datoriile, asigurările de tot felul, pensia, tutela copiilor, partajul, tot ceea ce ține de pensie alimentară, dar și de bani care sunt câștigați sau provin din venituri pasive. Venus este zeița frumuseții. Ea atrage magnetic tot ce are legătură cu relațiile, tot ce are legătură cu banii, cu prosperitatea, dar și cu stima de sine. Iar Capricornul este un semn exigent, organizat. Așa se face că acum în toate contractele voastre sau în toate relațiile voastre veți avea o tendință de a fi ușor exigenți. Poate că veți concluziona sau veți fi foarte înțelepți, foarte gânditori în perioada ce urmează, foarte introspecți când vine vorba despre relații, despre cum sunteți voi organizați la nivel financiar, pentru că acesta este focusul vostru, interesul vostru imediat în acest moment. Sigur că pot veni niște bani de la autorități, niște, să spunem, venituri care sunt calculate acum, niște taxe care vă sunt înapoiate. În sfârșit, Saturn își reia mersul direct în Pești pentru voi în casa a 10-a. Tot ce a avut legătură cu viața voastră profesională, toate blocajele de acolo, toate ședințele fără soluție, toate discuțiile fără deznodământ se pot acum finaliza. Saturn în casa profesiei se simte ca la el acasă, pentru că aceasta este casa Capricornului, semn pe care îl și guvernează, iar Peștii sunt așa visarea, imaginația, transcendența, da, trecem dincolo de planul acesta material și s-ar putea ca în ultima perioadă vouă să vi se fi cerut sub o formă sau alta să faceți niște lucruri imposibile, să vă desprindeți puțin de identitatea voastră în sensul că să nu luați lucrurile personal, ci să faceți ceea ce este bine pentru toată lumea, ca un adevărat învățat, ca un adevărat înțelept. Așadar, Saturn, având acest rol foarte autoritar, acum vă dă un prilej foarte clar despre calea de urmat, când vine vorba despre profesie, când vine vorba despre imaginea voastră publică, despre reputația voastră care poate a avut de suferit puțin în ultima perioadă. Lucrurile se mai liniștesc aici. Poate veni și cu o creștere financiară, poate veni și cu o promovare, de ce nu? Sau cu foarte multă interacțiune, acum mai clară ca oricând, în ceea ce privește legătura voastră cu instituțiile statului sau cu treburi pe care le aveți de rezolvat pe acolo. În aceeași perioadă avem parte de luna plină din Taur, iar pentru voi Taurul se regăsește în casa a 12-a, în acel sector foarte izolat în viața noastră, unde lucrurile se întâmplă, dar noi nu prea ne dăm seama. Aici vorbim despre inconștientul colectiv, despre lucrurile care sunt nevăzute. Este o casă care vorbește și despre spitalizare și despre lucruri care sunt izolate, dar și despre tot ceea ce facem noi departe de ochii lumii. O lună plină vine cu o concluzie, practic se luminează acest sector și scoate la suprafață tot ceea ce a fost uitat, sau acele frici, acele lucruri, acele gânduri, acele planuri de viață pe care voi le-ați avut, dar au fost uitate. Sau poate dintr-o dată deveniți conștienți de niște idei, de niște proiecte pe care alții nu le văd și este un real succes. Taurul este semnul banilor, este semnul care conferă și oferă stabilitate, este semnul care ne vorbește și despre corpul nostru și despre mâncarea pe care o mâncăm. Aici s-ar putea să fie nevoie să țineți, iată, un regim alimentar sau să deveniți voi foarte pasionați de nutriție, de mâncat sănătos, de acea nevoie de a fi foarte riguroși când vine vorba despre sănătatea voastră, poate fi chiar o vizită la un terapeut, poate fi un proces de vindecare, să știți, care poate începe în această perioadă. Inclusiv să identificați, mai ales dacă vă luptați, să spunem, cu niște kilograme în plus,
Cauza, pentru că aceea este una emoțională. Este nevoia de iubire, este nevoia de mângâiere, este nevoia de atașament. În consecință, așa se atașează și kilogramele în plus de corpul omului. Vom vedea începând cu data de 19 ce înseamnă Pluto învărsător cu adevărat pentru voi în următorii 20 de ani pe zona casei a noua, sector care ne vorbește despre credința voastră, despre spiritualitate, religie, despre perspectiva pe care o aveți voi despre viață, tot ce are legătură cu planul internațional, cu străinătatea, cu alte civilizații, cu studiile înalte. Voi ca arhetip sunteți pe partea de teorie, căutați să înțelegeți foarte multe lucruri și acum Pluto va aduce și dovezi. Dovezi în legătură cu faptul că poate suntem mai mult de atât, dovezi în legătură cu faptul că nu este nevoie în permanență să ai ceva tangibil, ceva concret pe care să pui mâna, lucrurile se pot face și la nivel energetic. Un Pluto aici învărsător transformă în mod evident toată paradigma vieții, tot ceea ce are legătură și cu străinătatea, poate fi o relocare permanentă dintr-un loc într-altul, poate fi o obținere de viză de cetățenie, poate fi ceva ce are legătură cu mase mari de oameni, să deveniți așa ca un fel de influencer, să îi spunem, pentru că alt cuvânt nu am avut la îndemână. Apoi soarele vine și sigilează și el lucrurile la care lucrează deja Mercur, în casa 7 la voi în Săgetător și începe tranzitul prin Săgetător și luminează sectorul relațiilor din viața voastră. De cu siguranță veți simți mai mult nevoia de parteneriate, să ieșiți din casă, să faceți lucruri noi, să vă conectați cu oamenii sau va fi nevoie de o concluzie, doriți neapărat să trageți o concluzie, să vedeți ceva anume. Sigur că amprenta va fi foarte mult pusă pe înțelepciunea voastră, pe niște lucruri foarte înțelepte, să nu vă scape ceva din vedere. Este fix în opoziție cu arhetipul vostru, unde de foarte multe ori s-ar putea să extrageți punctele principale fără a lua în considerare întreaga lectură sau întreaga poveste. Așadar, puteți trage o concluzie, puteți extrage niște puncte principale când vine vorba despre clienți, parteneri de viață sau contracte semnate. Cu toate astea, este bine să vă asigurați că acea concluzie la care ajungeți voi este și cea corectă. Pentru că după aceea Mercur își începe retrogradarea aici, în casa voastră a 7-a, unde pot apărea din trecutul vostru clienți vechi, parteneri de viață vechi, poate un fost soț, o fostă soție sau un fost partener de viață sau reevaluarea unei strategii de business, pentru că acest sector are legătură și cu afacerile. În această perioadă este recomandat să nu se semneze în mod evident contracte. Pentru unii, de altfel, să știți că este indicat, mai ales pentru cei care au planeta Mercur în retrogradare la naștere, depinde foarte mult de harta natală. Ce pot eu să vă spun este că este bine să nu vă grăbiți, pentru că Săgetătorul are această tendință de a grăbi puțin lucrurile. Este o lună îndrăzneață în care la început cu siguranță vom simți o ușoară tensiune, fiind și sub influența Scorpionului, dar pe măsură ce lucrurile înaintează veți vedea că tendința va fi să aveți mai multă răbdare în legătură cu chestiunile care vă vizează pe voi în mod direct, dar și relațiile cu prietenii, cu afacerea, clienții, partenerul de viață sau partenerul de afaceri. Să vedem mai departe ce ne spune și tarotul Casa. În toată această poveste, uite, este în discuție casa. Ori veți avea foarte mult de lucru în afara casei, ori, în pofida întregii voastre activități, ar fi indicat în această perioadă să nu uitați de casa voastră sau să luați aminte în deciziile pe care doriți să le luați, sfaturile părintești, ceea ce ați învățat voi la voi acasă, primii ani de viață sau modul în care voi luați o hotărâre. Să fiți atenți dacă nu cumva este un tipar acolo, pentru că vă va fi de mare ajutor. Și pacea, liniștea. Este o lună care vă poate aduce foarte multă liniște la voi în casă, evenimente plăcute care, cel puțin pentru o perioadă, nu vă vor stresa, pentru că atenția voastră va fi îndreptată către exterior. Să fie nevoie să vă refugiați în casă în sensul de a vă reîncărca energetic sau orice ați vrea voi să faceți, să luați în considerare și căminul vostru.
Sau poate fi vorba despre o casă, despre achiziționarea unei case, despre construcția unei case. Aici avem avionul și casa a 6-a, foarte multă putere. Atenție la niște lucruri unde s-ar putea să nu fiți flexibili sau la niște situații repetitive care se pot în mod evident accentua în perioada ce urmează pentru voi, pentru ca voi să schimbați ceva. Depinde ceva anume, viitorul vostru, să spunem, de această schimbare a voastră, de acele lucruri, de acele atașamente sau de acele frici de a nu rămâne fără ceva, pentru că avem o legătură puternică și cu casa a 12-a. Este un moment în care, uite, se activează cu putere, casa călătoriilor pe distanță lungă, se regăsește aici ideea de ascensiune, de eliberare. Vărsătorul este semnul libertății, eliminarea controlului, lucruri care vor merge de acum înainte mai ușor pentru voi, vă eliberați de ceva, respirați, ușurați, alții dintre voi vă puteți schimba domiciliul. Iar aici, uite, avem o caravană, casa a doua care vorbește despre banii voștri și stima de sine și semnul leului, unde Marte își începe acum tranzitul. Ar putea să fiți foarte mult pe drumuri sau să aveți foarte multe lucruri de rezolvat care au legătură fie cu casa, fie dacă lucrați de acasă cu niște delegații, fie cu locul de muncă, cu niște cursuri. Trebuie să studiați ceva, trebuie să vă certificați sau să certificați ceva. Este o lună în care vi se spune că dacă aveți planuri sau dacă vă faceți planuri, să le faceți pe lungă durată, să le luați în considerare sau să vă gândiți pe termen lung ce doriți să faceți, să fiți atenți la stările de nervozitate care s-ar putea să aibă niște cauze legate de sistemul endocrin. Dacă sunteți nervoși, ceva legat de hormoni, ceva legat de stomac mai poate fi, de nervul vag, să fiți foarte, foarte atenți la aceste lucruri, mai ales dacă aveți niște reacții ușor necontrolate sau dacă vă pierdeți foarte repede, să spunem, răbdarea. Să vedem ce ne spune și tarotul. Regina de bâte, 7 de cupe, 10 de cupe. Pentru voi această lună clar va fi activată cu putere de Marte în Leu, de toate acele lucruri și planuri pe care le aveți în minte acum, de toate acele cursuri sau discuții pe care le veți purta în această perioadă, care sigur că vor avea un rol foarte important în relațiile pe care le aveți cu cei din jurul vostru. Zona relațiilor este vorba despre latura voastră feminină, indiferent că sunteți domn sau doamne, și despre faptul că trebuie să vă concentrați foarte mult pe intuiția voastră, să aveți mai multă încredere în voi înșivă. Dacă sunteți persoane singure, voi aici nu prea vă este clar ce vreți să faceți, pentru că s-ar putea să visați cu ochii deschiși la un ideal care nu este realizabil, nu este posibil în acest moment. Poate fi vorba despre o lipsă de încredere, despre o lipsă de conștientizare în ceea ce vă privește. Voi să vă vedeți sub o anume formă în timp ce ceilalți vă văd perfecți. Poate fi vorba despre incapacitatea de a crea relații de lungă durată, nevoia de a ieși dintr-o relație foarte repede, voi sau partenerii voștri. Poate aveți de-a face cu cineva care nu poate sta într-o relație stabilă tocmai pentru că nu știe cum să rămână într-un loc din cauza lipsei de afecțiune. Cei care sunteți în relații deja formate, este o lună drăguță, este o lună care vă invită către activități, către excursii scurte, către activități care să vă facă să simțiți că trăiți din plin. Deși s-ar putea să fiți un pic obosiți, cam obosiți pentru familia voastră, cu toate astea este nevoie să depuneți un efort în plus pentru viața de cuplu, pentru viața de familie, pentru ca toate lucrurile să fie în armonie. Iar pentru cei care ați trecut printr-o perioadă de separare, aici neclaritatea aceasta, să știți că vă ține orgoliul foarte activ, există o nevoie de a demonstra cuiva ceva, în timp ce energia vă recomandă să vă liniștiți, pentru că știți citatul acolo unde nu se aude râsul, să nu-ți oprești pasul, cumva relația s-a stins din cauza lipsei de bucurie.
voi vă puteți regăsi bucuria vieții, voi puteți pleca într-o altă călătorie, metaforic vorbind, alături de altcineva care vă apreciază mai mult și care vă vede pe voi totul lor. Nu ați fost apreciați așa cum voi ați vrut, așa cum ar fi trebuit să fie în relația precedentă. S-ar putea unii dintre voi să vă simțiți obosiți sau să vă scape din vedere niște lucruri, tocmai de aceea Mercur intră în casa a 7-a, acolo unde aveți Săgetătorul, și ținta voastră, dacă nu aveți energie, ar trebui cel puțin pentru o perioadă să fie liniștea. Cu cât voi sunteți mai liniștiți și partenerii voștri vor fi, iar dacă vedeți că ai voștri parteneri au ceva anume, au ceva pe suflet, o discuție foarte înțeleaptă va aplana conflictul, va stinge focul, va preveni o furtună. În zona profesională, exact cum am spus, ceva ce are legătură cu imaginea voastră publică a fost foarte neclară, poate nu ați avut vizibilitate în mediul online unii dintre voi sau poate a fost o perioadă destul de greu încercată în zona profesională, însă începând cu această lună noiembrie, lucrurile încep să își revină, pentru că l-avem pe 10 de cupe aici, cumva vă îndepliniți targetul, vă îndepliniți țelul, veți vedea că există o creștere și financiară, dar și la nivel de satisfacție personală, când vine vorba despre planul financiar. Liniștea în casă vă aduce vouă și liniște în suflet și implicit sănătate în corpul fizic, dar este vorba și despre faptul că s-ar putea să fiți nevoiți să faceți niște investigații, nu spun că o să o faceți, spun doar că s-ar putea să fie nevoie să vedeți de unde anume vă vin anumite simptome, pentru că absolut orice are o cauză emoțională sau mentală. Dacă în corpul fizic toate bolile pornesc din stomac, la nivel energetic ele pornesc din mintea noastră și din emoțiile pe care noi le simțim. Este o lună în care ori veți avea parte de ajutorul unei energii feminine, surori, mătuși, verișoare, partenera de viață sau o prietenă foarte bună care vă ghidează și vă ajută să ieșiți la suprafață așa atunci când ceva nu vă este clar. Ori este vorba despre faptul că trebuie să lucrați foarte puternic cu intuiția voastră și să aveți mare încredere pe parcursul acestei luni în ea. Regina de monede, o perioadă foarte stabilă, o perioadă în care veți avea parte de stabilitate la nivel profesional, la nivel financiar, dar și de stabilitate la voi în casă. Va fi o lună mai liniștită, mai ales dacă voi aveți foarte multă treabă la locul de muncă sau cursuri de făcut, alte responsabilități care sunt foarte importante, proiecte care nu suportă amânare. Veți avea liniște la voi în casă, însă în egală măsură există aici o teamă pe care sigur că o puteți identifica atunci când se produce luna plină din Taur. Și reluarea mersului direct a planetei Saturn, pentru că aceasta este o carte de pești, va aduce vouă mai multă claritate, va aduce vouă mai mult control, puterea să vă asumați niște responsabilități în plus sau puterea să nu vă mai opuneți anumitor lucruri sau puterea să luați lucrurile mai ușor și să nu le mai luați personal. Avem steaua. Niște lucruri care au fost neclare se pot clarifica. Aici este o lună foarte bună, cumva, pentru că se apropie sărbătorile de iarnă, vă simțiți mai entuziasmați, vreți să faceți o călătorie. Atenție că s-ar putea să cheltuiți și ceva bani în perioada ce urmează, să aveți grijă la cheltuieli sau să faceți o investiție pe termen lung, investiție care sigur că va fi protejată, sigur că va aduce vouă stabilitate la nivel financiar. Și în altul preot, niște contracte foarte stabile sau ceva, un ajutor din partea cuiva care vă ajută să deslușiți un mister sau să rezolvați niște lucruri foarte interesante, foarte importante. În zona planului financiar obțineți ceva, aveți un merit și sunteți recunoscuți. Vor veni oamenii la voi pentru că sunteți în măsură să oferiți cel mai bun serviciu sau cel mai bun sfat. Apoi, poate fi o promovare, sigur că da, poate fi vorba și despre o reconfigurare de traseu, reconversie profesională. La nivel de sănătate puteți găsi
de ce vă doare ceva, puteți găsi un diagnostic, vă puteți baza pe o dietă anume, pe un mod de viață mai sănătos, pentru a fi mai bine, pentru a vă simți mai bine. Pentru alții dintre voi este vorba despre mișcare, aveți nevoie de mișcare, de exercițiu fizic, s-ar putea să fie un pic de sedentarism aici. Și la partea de gastroenterologie, pentru a putea vedea exact ce se întâmplă cu sănătatea voastră, pentru că există aici o mică apăsare, ceva ce parcă nu ar funcționa neapărat în parametrii normali, sau poate voi vă simțiți așa. Pe de altă parte, atenție la deshidratare, s-ar putea unii dintre voi să fiți un pic deshidratați. Foarte mulți dintre noi suntem deshidratați. În zona relațiilor este mai multă stabilitate și este cumva un fel de convingere că sunteți în locul potrivit, la locul potrivit unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi este o convingere că ceea ce simțiți voi așa cam de multă vreme este decizia corectă. O lună, să știți, importantă pentru voi. Uite, zona de business, exact cum am spus, casa 7, o creștere, stabilitate mai mult, niște bani, niște oportunități care se ivesc și sunt considerabile, sunt niște câștiguri destul de impresionante pentru unii dintre voi, iar pe de altă parte să aveți grijă că la nivel de relații s-ar putea să fie totul ușor tranzacțional pentru unii dintre voi sau niște oameni să stea în preajma voastră doar pentru interes și de îndată ce nu mai sunteți într-un anumit cadru și voi puneți acolo suflet, ei dispar pentru că nu mai au nevoie. Este bine de luat în calcul și acest aspect. Și să vă îndepărtați. Uite, vă îndepărtați de niște perioade foarte complicate din viața voastră, dar și de confuzie în zona planului financiar, în zona planului de business. Pe de altă parte, alții dintre voi veți avea puterea, tăria să treceți peste niște relații care nu funcționează. Pentru alții dintre voi este vorba despre o nouă etapă, să treceți de la o etapă la alta, la locul de muncă sau în viața voastră, în cariera voastră. Pentru cei care nu aveți o casă voastră, vă puteți muta din chirie în casa voastră sau puteți schimba locul în care sunteți. Iar pe de altă parte s-ar putea să nu mai fie nevoie să plătiți niște lucruri, să puteți finaliza niște rate, să puteți face niște planuri, o investiție care să vă asigure vouă un viitor mai bun în zona aceasta financiară. O lună foarte bună, o lună în care unii dintre voi puteți inclusiv primi o cerere în căsătorie, cineva așteaptă un răspuns de la voi, de voi, s-ar putea să depinde o situație. Nu întoarceți spatele, nu întoarceți spatele în perioada ce urmează familiei, pentru că este foarte importantă comunitatea pentru voi. Mai ales cei care aveți, dacă vă știți de sigur, cifra destinului 6. Pentru voi este foarte importantă viața de familie și dacă acasă nu vă merge bine, nimic nu vă merge bine. O rescriere oficială este aici. Uite, cartea și numărul 26. Se poate schimba ceva. Aici numărul 26 înseamnă invizibilitate. Ceva devine foarte clar pentru voi în perioada ce urmează. O legătură foarte strânsă cu studiile. Aveți tranzite și prin casa a noua, aveți tranzite și prin casa a treia, niște drumuri, contracte, niște tranzacții care se pot face, niște acte și documente care până acum nu se puteau face sau niște investiții, dar pentru care trebuie să vă documentați înainte. De asemenea, așa cum am spus, informații din acestea mai secrete, mai tăinuite, poate aveți legătură cu oameni importanți care vă încredințează tot felul de informații pe care nu ar trebui să le transmiteți mai departe. Este vorba despre o rescriere, despre faptul că acum vă este foarte clar ce aveți de făcut și nimic nu mai este confuz. Vedeți, 7 de cupe spune că aveți și opțiuni, că visați cu ochii deschiși la niște lucruri, că nu știți ce să faceți, este și un pic de confuzie, iar aici avem informații ascunse. Ceea ce vă era neclar, pentru că veți avea luna plină în casa a 12-a, devine dintr-o dată foarte clar, o certitudine și știți care este următorul pas sau știți cum să rezolvați o anume problemă. Să vedem ce ne spun și talismanele. O schimbare de abordare vă va fi foarte benefică. A venit momentul să faceți o schimbare. Este neapărat nevoie să schimbați ceva pentru a nu pierde altceva. Asta este ceea ce simt.
pentru unii dintre voi. De asemenea, atenție la regimul alimentar, așa cum am mai spus, ar putea unii dintre voi să mergeți la niște clinici, ori lucrați în această sferă, în acest domeniu al înfrumusețării, ori este nevoie să vă eliberați de niște obiceiuri toxice sau obiceiuri alimentare nesănătoase, pot fi și niște diete. Pe de altă parte, să aveți grijă la oamenii pe care îi aveți în jurul vostru, lângă voi, că sunt colegi de serviciu, că sunt prieteni, etc., etc., pentru că toată lumea este sinceră 100%. S-ar putea să vi se mai spună și ce vreți voi să auziți sau ceva să vi se spună și altceva să fie acolo. Posibilitatea să faceți niște excursii, să plecați în niște călătorii, chiar dacă sunt călătorii de afaceri, chiar dacă sunt călătorii pentru relaxare, sunt foarte bune, foarte benefice, vă veți simți extraordinar de bine. Bună îmi vine să plâng de bucurie, pentru că, uite, avem o victorie, aveți o mare reușită, aveți ceva foarte bun, sunt niște lucruri oficiale, iar aici acest talisman spune să te bucuri de călătoria ta. Ori primiți cadou o călătorie, ori vă vedeți cu cineva, este ceva foarte bun, este o victorie și sunt lacrimi de bucurie pentru voi. Aici avem soarele, extraordinar de bine. Soarele este guvernatorul leului, unde voi îl aveți pe Marte. Și aveți aici succes, bani și fericire, doar că succesul și banii sunt într-o direcție, fericirea în alta. S-ar putea să fie nevoie să luați niște hotărâri, cum să echilibrați puțin zona aceasta a familiei față de cea profesională. Ceva vă aduce vouă foarte mult noroc, sunteți cumva un om potrivit la locul potrivit, un noroc al începătorului. Mizați pe norocul vostru, voi sunteți așa de fel un arhetip destul de norocos, o călătorie din nou sau această alegere, merg pe calea aerului, totul este mental, inteligență de tip IQ, sau merg pe calea apei și este inteligență de tip EQ, inteligență emoțională. Este un fel de alegere care sigur că vă aparține, avem inițiala I, sau ai, eu și nodul nord din Berbec. Iar voi aveți nodul nord în Berbec, în casa 11, planuri noi de viitor, cum abordați niște lucruri sau în funcție de această lună, în funcție de dorințele voastre, în funcție de activitatea voastră și de gândurile, de emoțiile voastre din această lună, ceva se poate schimba în legătură cu viitorul vostru. Sau pentru a avea parte de un alt viitor, de un alt desnodământ, este important să interveniți acum și să luați niște decizii foarte importante. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!